România! Bună ziua! Bună dimineața! O să zic bună dimineața! Bună dimineața, România! Sau... Never! Bună ziua, România! Bună ziua, Vâlcea! Ignorați-mă! Bună ziua, România! Bună ziua, Vâlcea! Dar știu că n-am mai postat de mult, dar aia e. Și vă rog frumos să nu vă mai dezabonați. Ce v-am făcut să vă dezabonați? Nu v-am făcut nimic să vă dezabonați. Da, să nu întrebați de skin-ul ăsta. Mi-a plăcut pur și simplu cum merge și am zis să o iau. Da, știu că sunt terian și poate o să ziceți că sunt dintre voi, dar terianii nu au skin-urile astea așa. Da, știu că nu le au, dar mi-a plăcut mersul și cum arată și... Na, asta e că ăștia deja sunt în meci. Mă rog, cine a mai rămas, că dar ăsta a mai rămas. Mi-a plăcut cum merge și aia e. Dar în fine, vă rog foarte frumos să nu vă mai dezabonați. Vă rog, ce v-am făcut să vă... dezabonați. Stai așa. Ce v-am făcut să vă dezabonați? Ce v-am făcut? Uitați-vă la fata asta. Uite, zi și tu, măi. De ce v-ați dezabonat? De ce vă dezabonați? Că vreau să fac aici o comunitate mare. Vreau să fac aici o dita mai comunitate. Să avem și noi mai mulți youtuberi. Să avem la ce să ne uităm. Bușa. Să avem la ce să ne uităm. Să nu ne plictăsăm pe 1 aprilie. Dar, da. Și dacă vă cheamă Maria, dar știu că azi nu e august 15, 15 august. Dar totuși, la mulți ani pentru toate Măriile. La mulți ani pentru fetele pe care le cheamă Maria. La mulți ani Măriilor. Și dacă YouTube-ul n-ar fi năsâmțit și nu mi-ar dezactiva comentariile la video, dacă ați putea să-mi scrie și mie, poate măcar unul la mulți ani, că și pe mine mă cheamă Maria. Mă cheamă și pe mine Maria, ca pe voi, fetelor. Mă rog, acum depinde pe cine cheamă Maria la mulți ani, pe cine nu. Aia e. Dar totuși, că vă cheamă Maria, că nu, tot la mulți ani. Nu te cred. Gata. Tot la mulți ani că vă cheamă Maria, că nu. Și măcar așa, chiar dacă nu prin comentarii, și așa, nici măcar să știu eu. Măcar una să-mi zică la mulți ani, că na. Vreau și eu. Nu la mulți ani. La mulți ani. De ziua Mariei. Cât am baterie? 28. E bine. Ce-i face dacă ai fi singur pe toată planeta? Șarbola gratis, be. Eu am ceva cu șarmola. I love șarmola. Iubesc șarmola. Shawarma is my love. Șarmola. I love șarmola. Șarmola is my life. I love șarmola. Dacă știți pe cineva care știe să facă șarmola, recomandați-mi-l și mie, că mie îmi place șarmola. I love șarmola. Șarmola is my love. Vreau să zic ceva.
Stați așa. Gata. Vreau să zic ceva, dar nu mă lăsă YouTube. Nu o să mă lase YouTube-ul. Așa că nu. Bă, dar tu ești prostomoară, bă! A, da. M-am uitat. Du-te, bă! Du-te! Am crezut că ăla e șerif. Ce mă, eu schioară? Dorița de mine. E deștept băiatul, nu se duce. Hai mă, du-te, mă! Du-te, mă! Du-te, du-te! Că n-ai ce să faci. E bine că se termină meciul. Da, câștigă mărtărul. E bine. Ok, hai, let's go să facem pe fotomodel. Hai, let's go. Da-te, bă! Gata, fotomodel. De ce am zis fotomodel? Flopa. Mai știți memorile alea cu flopa? Nu-mi plăceau alea, erau tari. Erau șmechere alea cu flopa. Who is it? La front. See the... Nu prea știu English. Știu English, dar nu prea știu English. English. Ține tu ce mă fac. De ce vii, mă? De ce vii? Ești cumva un murder? Mi trec intecii în ochi. Oh, wow! Uneori sunt niște buturugi acolo. Și alteori nu-s. Ești prostul, bă, tu ești prost. Hai, tu ești prost, bă, ta. I believe I can fly, shalakata. Hai înapoi. Hai, eu sunt cea mai înaltă, deci o să dansăm. Dau din buci, călătuci. Dau din buci, călătuci. Nu întrebați ce am. Mama, da, Șarmul la gratis. Dă-mă mărdăr. Bine, bă, bine. O să dansez. Da. Din păcate a murit și îmi vine să-i spar gura la aia. Așa că o să ne jucăm boxy. Da, nu mă joc Berry Avenue pentru că îmi face urât telefonul de la Berry Avenue, așa că o să ne jucăm boxy ăsta. Și da, știu, nu prea o să fie interesant, dar aia e. Și vreau să vă arăt și skin-urile mele de pe jocul ăsta. Să sperăm că o să meargă bine. Deci, primul skin e ăsta. Stai să se încarce harta. Acum că filmez, da, merge mai greu. Deci, da. Deci, prima dată o vedeți. Da, o vedeți. Nu întrebați de ce am pus 6 straturi de gene.
Pe asta o cheamă Loredana. Pe asta Emilia. Emily, nu Emilia. Pe asta o cheamă Emily. Lorena. Emily, vreau să scriu Emily. Lorena și Emily. Nu sunt diferite deloc. Elena, asta care la fel are 6 straturi de gene. Lily. Bă, frate, toate arată la fel. Și Lisa, care e cea mai diferită dintre toate. Dar o să ne jucăm cu această Loredana. Și da, o să pun 2.3 ca să fie o guriță drăguță. Da-ți, bă! Ia! Jacără la cutăț. Jacără la cutăț. Ha? Ce are mă ăsta, castel? Ok, vreau să mă mut lângă o casă. Pentru că nu-mi place să fiu singură și vreau să am vecini. Ok, o să ne luăm casa asta că e mare. Bă, am crezut că vii să deschizi geamul. Yes, I'm so beautiful. Vreau să fac mai înaltă, dar nu merge. Uite, atâta vreau să fac. Atâta vreau să fie. Cea mai înaltă. Să fie de 2 metri. 2, 3. Oh my gosh. I believe I can fly. Look at diamond in the sky. English or Spanish? English or Spanish? Dublează și dai mai departe. E cineva acasă? Deschide ușa, creștine. Deschide ușa, creștine. Deschide ușa, creștine. Hai să mergem cu tititul. Atitit. Atitit. Nu vreau pe asta. Vreau pe asta. Hai, titit. Titit. Tit. Hai, titit. Titit. Să sperăm că știm să conducem. Nu cred că o să-mi iau permisul vreodată. La cum conduc eu, nu iau permisul nici într-o mie de ani. Păi joc, în viața reală poate. Sperăm. Doamne ajută să iau și eu permisul. Vreau BMW seria 7 cu motor din ăla tunat. I love BMW. Nu-mi place nu-mi place altă marcă de mașină decât BMW. Dacă în viitor o să am un iubit, când o să am un iubit, vreau să aibă BMW seria 7. Dacă nu are, aia e, nu are nimic. Chiar dacă are, chiar dacă nu are, aia e. Vreau BMW seria 7 cu motor tunat, bombă. Ăsta nu prea arată ca un BMW, dar aia e. Hai, deschide ușa, creștine. Steaua surăsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește. Nu știu de ce când colinde. De ce când colinde în august? Da. Mama, e deja 14. Păi cam atâta a fost videoclipul. Mai fac încă unul.